Salutare băieți și bine v-am regăsit pe acest canal. De la această oră, după cum bine știți, Ganezu oferă un pont free pentru voi, pentru toți abonații canalului, să mai facem un rând de coins, să mai creștem balanțele noastre. Așadar, ieri pe seară, pe la orele 19, am avut scade sau crește unde voi ați făcut ce ați vrut, nu cu 30 de milioane de coins, ci cu 34 de milioane de coins, pentru că am suplimentat acea sumă. Sper să vă iasă investițiile și să aveți un profit considerabil. Chiar mă bucur că v-ați distrat și ați participat la prima ediție din Scade sau Crește. Înainte de a începe, nu uitați să vă abonați și să dați și voi un rând de huiduiel, așa cum spun eu, la like-uri. Și să vă rog, pentru prima dată, să-mi lăsați și mie în comentariile acestui pont un feedback. Adică vreau să știu de la voi, să-mi lăsați un comentariu în care să spuneți câți coins profit ați reușit să faceți de când a apărut pontul zilei. Nu de ieri, nu de alaltăieri, ci de când a apărut pontul zilei pe care îl dau în fiecare dimineață. Chiar aștept cu nerăbdare comentariile voastre și să-mi spuneți suma reală pe care ați reușit să o faceți pe pontul zilei ca și profit. Nu mai pierdem vremea, dăm drumul la treabă pentru astăzi. Un pont care ne va aduce un aproximativ 200 de K profit pe fiecare jucător tranzacționat. Este vorba de Ademi 99 overall pe care îl vom lua noi sub 420. Așadar, după cum vedeți, sub 400 îl prindem chiar foarte, foarte ok. Deci, sub 420 punem noi, pentru că vor mai apărea și la 409 și la 411K acești jucători și îl vom vinde, după cum veți vedea în continuare, cu 599.800, adică 600 de K, un profit de 200 de K astăzi pe pontul zilei. Până data viitoare, vă doresc mult succes și ne revedem mâine, care de fapt e data viitoare, la aceeași oră, la pontul zilei. Nu uitați de feedback-ul pe care v-am rugat să mi-l lăsați în comentarii. V-am pupat, mult succes și toate cele bune. Vă dau reîntâlnire mâine de la aceeași oră la pontul zilei, bineînțeles, să creștem balanțele, să facem coins în continuare. Ceau, toate cele bune!